Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Pro-americanul George Simion, manipulator de galerie, de profesie, declară că nu vrea să bage România în război. Asta după ce a fost la Washington, a tăiat tortul cu Groenlanda, a pupat în fund o grămadă de lideri MAGA, ca să spun așa. Acum, iată, a declarat și anul 2026, anul Statelor Unite ale Americii în România. Acest ipocrit manipulator declară că nu vrea să bage România în război, manipulează în continuare și mă bucur totuși, mă bucur foarte mult că se separă așa apele, pentru că se vede clar că George Simion este omul rușilor, fără niciun dubiu, și se vede clar că a fost doar un pro-american de conjunctură atunci când i-a convenit. În acest moment a primit de la Moscova, a primit ordin ca să se opună acestor folosiri de baze românești de către armata americană. Apropo de toată povestea asta cu aceste folosiri, noi deja avem baze NATO în România, vreo 10 la număr, dintre care 5 foarte importante, precum cele de la Deveselu, de la Cogălnicianu sau Câmpia Turzii. Da? Deci suntem deja ținte legitime, ca să spunem așa, pentru Iran. Iranul care a atacat prietenii pe Turcia, Turcia o țară mult mai puternică NATO, cu 2 rachete în 2 zile diferite, doborâte de către comandamentul, de către antiaeriana NATO din Turcia. Da? Și a mai atacat și Azerbaidjanul, prieten și frate, da? Fără să aibă nicio bază Azerbaidjanul, nicio bază militară americană pe teritoriul ei. Așa că eu văd toată această poveste cu refuzul și cu săritul ăsta în sus, că nu lăsăm americanii să folosească bazele românești, deja le folosesc, deja sunt folosite, deja, ca să zic așa, suntem parteneri ai NATO și foarte bine că suntem, pentru că țintele acestea aeriene care s-ar îndrepta către România prin aducerea unui echipament suplimentar, avioane și radare, echipamente satelitare americane de ultimă generație, ar asigura o protecție și mai mare față de atacurile acestea ale Iranului, dar ar ajuta România pe viitor, și pentru că din 2027 mai este un an până când începem producția de gaze din Marea Neagră. Deci la 2 pași, Cogălnicianu la 2 pași de această exploatare imensă de gaze a României, care va fi cu această ocazie și mai protejată, pentru că rușii nu vor avea curajul să se atingă de ea. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi a apărut în presa internațională, această veste că România permite SUA să folosească baze aeriene pentru operațiuni împotriva Iranului, Iranul, care a atacat din nou țările din Golful Persic, vizând instalații petroliere și vase petroliere care transportau petrol. De asemenea, un petrolier a fost vizat în apele teritoriale din apele Irakului. Mai multe baze americane au fost din nou vizate. Un al doilea val de rachete Hezbollah a vizat Israelul azi noapte. Explozii sunt raportate în tot Iranul, mai ales în Isfahan. Avem imagini inedite din această zonă. Avem și niște vești foarte bune din Ucraina. Avem faptul că Ucraina a reușit să distrugă niște sisteme foarte sofisticate ale Rusiei, un radar rar, Iatstreb, și de asemenea Ministerul Apărării din Ucraina declară că loviturile de ieri, pe care vi le-am prezentat în materialul de ieri, asupra unei fabrici de componente pentru rachete rusești din Breansk,
este legitimă. Așadar, așa cum știm, România a votat ieri în Parlament, după ce în CSAT de asemenea s-a trimis o recomandare a votului pentru aprobarea solicitării Statelor Unite ale Americii de a utiliza bazele aeriene pentru a sprijini operațiunile militare împotriva Iranului. Mai am un comentariu de făcut aici. Noi, de fapt, nu îl ajutăm pe Donald Trump în acest moment, ci ajutăm lumea liberă să scape de această dictatură jihadistă de-a dreptul, dincolo de faptul că este a ayatolahilor, a ghizilor, că așa asta s-ar fi în traducere ayatollah, care ați văzut că fără discriminare și asupra prietenilor și asupra dușmanilor trimit la grămadă o grămadă de drone, Shahed, o grămadă de rachete și acest regim trebuie neapărat oprit. Associated Press a relatat despre acest sprijin românesc împotriva Iranului, prin care președintele Dan a declarat că acordul va permite desfășurarea temporară de trupe și echipamente militare pentru realimentarea aeronavelor și utilizarea echipamentelor de apărare, inclusiv sisteme de comunicații și monitorizare prin satelit. Statele Unite ale Americii au cerut României să găzduiască avioane de vânătoare și trupe la baza aeriană Cogălnicianu. Este lângă Constanța și foarte mulți dintre noi știm despre ce e vorba. Este o bază foarte, foarte importantă, o bază militară americană care garantează securitatea României și garantează de asemenea foarte mare protecție a României împotriva unor eventuale atacuri din Iran sau din Rusia cu rachete balistice, da? În acest scop, președintele Dan a convocat miercuri o ședință a Consiliului Suprem de Apărare a țării cu ordinea de zi care a inclus analiza desfășurării temporare de capabilități militare pe teritoriul românesc. Baza Cogălnicianu, spun cei de la Associated Press, este considerată importantă din punct de vedere strategic și capabilă să deservească un număr semnificativ de aeronave. Este situată la 20 de kilometri de coasta Mării Negre și la 300 de kilometri de Odessa și 400 de Sevastopol din Crimea ocupată temporar. Înainte de acest lucru ca să se întâmple, deci această aprobare a României, Spania nu a permis SUA să folosească bazele militare pentru atacuri împotriva Iranului. Iranul a atacat, iată, din nou țările din Golful Persic, vizând instalații petroliere și vase care transportau petrol. La orele 4 dimineața, statele din Golf au interceptat un nou val de drone și rachete iraniene care au atacat instalații petroliere și vase petroliere. 2 petroliere străine au fost atacate de drone iraniene în apele teritoriale irakiene. Cel puțin o persoană a fost ucisă, iar alte 38 au fost salvate. Iranul a revendicat responsabilitatea pentru atac, susținând că o dronă navală a aruncat în aer petrolierele. Am văzut și v-am prezentat ieri seară acea imagine cu acele drone navale. Da? V-am prezentat acest... a publicat imagini cu tuneluri subterane pline cu dronele navale, rachete antinavă și mine marine. Reuters a relatat, citând oficiali americani, că Iranul a minat strâmtoarea Hormuz cu 10 de mine marine. Da, și v-am prezentat acest videoclip cu lansările și iată prima navă care a fost lovită, o navă din Bangkok, din Thailanda. O navă de marfă sub pavilion thailandez, Mayuri Nari Bangkok, a fost atacată în apropierea strâmtorii Hormuz pe 11 martie, lăsând 3 dintre cei 23 de membri ai echipajului dispăruți. Nava plecase din Dubai și se îndrepta spre India când a fost lovită în apropierea pupei. Deci cu asta se laudă Iranul și vor continua, din păcate, cu astfel de atentate teroriste asupra unor nave civile, care n-au nicio implicare în acest conflict. Iranul vrea să șantajeze lumea liberă cu aceste drone maritime foarte, foarte periculoase, pentru că ele sunt ascunse în bunchere, în aceste tuneluri pe care le vedeți în această imagine.
Și chiar ieri am văzut un general iranian care spunea și revendica faptul că ei vor continua pe această linie, vor continua să lovească tot ce le stă în cale, inclusiv vor perturba comerțul cu petrol. Da? Asta este scopul lor acum, să ajungă să ducă petrolul la $200 pe baril și, nu știu, eu sper că Statele Unite ale Americii și partenerii vor reuși în cele din urmă să îi blocheze și să reușească să deblocheze această strâmtoare atât de importantă, strâmtoarea Hormuz. Dacă apreciați acest material, nu ezitați să vă abonați, să dați like, să dați share, să redistribuiți acest material, dați comentarii pentru că ajută foarte, foarte mult algoritmul. Mulțumesc! Ministerul Apărării din Arabia Saudită a declarat că a interceptat și distrus peste 20 de drone în partea de est a țării, unde se află câmpurile petroliere ale regatului. Bahrainul a declarat că atacurile iraniene au vizat rezervoarele de combustibil de la o instalație din provincia Muharraq din nordul regatului. Ministerul de Interne a îndemnat locuitorii din 4 orașe și sate învecinate să rămână în case și să închidă ferestrele pentru a se proteja de fum și foc. Emiratele Arabe Unite, de asemenea, au declarat că apărarea lor aeriană răspunde amenințărilor cu rachete și drone din partea Iranului. Agenția de știri guvernamentală din Dubai a relatat că o dronă s-a prăbușit într-o clădire din apropierea portului Creek, iar un mic incendiu a fost ținut sub control. Forțele armate cuveitiene au declarat că apărarea lor aeriană răspunde și la rachete și drone ostile. Așadar, vedem că Iranul atacă peste tot, atacă toți vecinii, toate țările arabe, care până acum erau și prietene multe dintre ele. În această imagine avem un petrolier, da, care a luat foc. Din păcate, în depărtare se vede cum arde, precum o torță, în urma unui atac iranian, fie cu rachete, fie cu drone Shahed, fie cu, am văzut, au și această a treia variantă, dronele maritime, care erau bine ascunse în bunkere. Deci este un incendiu imens pe acest vas. Nu știu despre ce vas este vorba. Da, de aici se vede și mai bine, aproape jumătate din vas este cuprins în flăcări, numai partea de la mijloc în spate, dar văd că și acolo deja s-a aprins. Deci este un vas care probabil va produce foarte mari pierderi de combustibil, da, și foarte mari pierderi în ceea ce privește ecologia, în ceea ce privește mediul înconjurător în acest Golf Persic, da? Deci, în apropierea Irakului s-a întâmplat această nenorocire. Un al doilea val de rachete lansată de către gruparea teroristă Hezbollah asupra Israelului, combinat cu lansări de rachete balistice de către Iran, a fost efectuată, iar apărarea aeriană israeliană a interceptat amenințările iraniene aeriene asupra centrului Israelului. Hai să vedem despre ce e vorba. Vedem în aceste imagini, iată o rachetă interceptoare care a lovit o rachetă de croazieră, să-și aude zgomotul, o rachetă de croazieră iraniană, da, se văd aceste tiruri. Aici a explodat încă una. Asta cred că este ori într-o gară, filmat dintr-o gară sau de lângă un aeroport. În orice caz, nu arată prea bine. Sunt raportate de asemenea explozii în tot Iranul după un nou bombardament americano-israelian. Imaginile arată momentele impactului în Isfahan, un oraș foarte important din Iran. Vedem deja că sunt lovituri repetate asupra unor obiective, sper eu, militare ale gărzilor revoluționare iraniene. Da? Și că nu se vor mai întâmpla noi bocăne în acea zonă.
Bombardierele americane B-1B Lancer, care sunt staționate la RAF, adică Royal Air Force, aviația britanică din Fairford, au avut lansatoare de rachete de croazieră rotative îndepărtate și înlocuite cu bombe GBU-31 JDAM de 2000 de livre, adică 907 kg mai precis, în această după-amiază. Hai să vedem despre ce vorba. Mi se pare niște imagini foarte, foarte interesante. Vedem dita mai rachetele de 2000 de livre cu niște încărcături de explozibili foarte, foarte mari, așa cum vă spuneam, de 907 kg, operate și pregătite pentru a fi trimise să atace Iranul. Da? Iată. Da, ăsta este un război care, din păcate, se prelungește. Eu sper să nu se prelungească mai mult de o lună, pentru că în acel moment întreaga lume liberă va suferi de pe urma lui. Grupul Lasar al Gărzii Naționale din Ucraina a distrus un radar rar, Yastreb AV, în spatele liniilor rusești din regiunea Lugansk. Centrul regional Sigint de Nord a furnizat datele de localizare, după care grupul Lasar a stabilit poziția exactă și a trimis un bombardier greu. Hai să vedem despre ce e vorba. Este vorba despre acest sistem rusesc foarte, foarte costisitor. Iată, este vizat din aer și distrus. În primul rând, prima dată, eu zic că a fost interceptat de niște drone, după care sistemele aeriene de rachetele ucrainene, pentru că, așa cum se vede în această imagine, este îndelung vânat, l-au și lovit, l-au și distrus. Este un sistem foarte, foarte scump și rar pentru ruși, de aceea pierderea lui este practic irecuperabilă. Pentru a recupera aceste, iată, și în mers este vizat, este lovit cu drone, este vizat cu drone de către ucraineni și este destul de bombardat, este destul de șifonat de aceste lovituri. Am văzut peste 4 sau chiar 5 lovituri cu proiectile lansate din dronele ucrainene. Aceasta este o țintă legitimă. Ministerul Apărării ucrainean a comentat distrugerea centralei militare. Mă rog, este vorba despre fabrica de componente din Breansk, Kremni El din Breansk, pe care v-am prezentat-o ieri. Nu o să mai revin asupra acestei știri, doar o să spun că uzina Kremni El, care a fost lovită de către forțele ucrainene, produce semiconductori și microcircuite care alcătuiesc sistemele de control ale rachetelor rusești. Și vreau doar să dăm un ochi, să ne reamintim cum armata ucraineană a lovit cu succes uzina de microelectronică Kremniel. Avem și această imagine foarte, foarte sugestivă. Vedem cum rachetele Storm Shadow, pentru că această uzină a fost lovită de 5 rachete Storm Shadow, lovesc rând pe rând, iată, această uzină care se ocupă cu producerea de componente pentru rachete rusești, este distrusă. Ucrainenii au atacat uzina cu rachete Storm Shadow, uzina rusească care produce microelectronice pentru rachetele Pantsir, Iskander, Topol-M și sistemele S-300 și S-400. Acesta este un obiectiv legitim. Lucrăm pentru a submina capacitatea inamicului de a teroriza orașele ucrainene cu rachete și de a distruge infrastructura noastră critică. Ce se va întâmpla în continuare?
vom distruge în continuare aceste obiective, menționează Ministerul Apărării din Ucraina. Trecem la ziua 1478 a războiului din Ucraina. Ёбаный, блядь, свет. Вот это, блин, нефтебаза. Где грибники аж офигели, скажут, куда вы, блядь, нас везете? Тут, блядь, нефтебаза горит, а тут везут нас на работу. Парково, ты посмотри, что творится. Менты уехали. Глянь. Бля, ёб твою ж мать. Попали, вон она. Вон там крыша, блин, горит. Вон, видишь, большая, блин, смотри. О, ёб твою ж мать, там за кафешкой, гля, херячит. Я думаю, что светится вспышки такие? Ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 780 de militari, 3 tancuri, 20 de blindate, 56 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare 2102 drone rusești. Dăm în ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele zile și avem până pe data de 10 martie aceste hărți, deci vom urmări din 8 până în 10, de 8 vorbim prima oară, în 8 am arătat ultimele hărți, așa că Herson, așa cum se vede, nu a suferit modificări. Zaporojie, din câte văd eu, de asemenea nu are avansuri, doar sunt niște mișcări de trupe, mișcări de unități rusești de la nord la sud de Hulia Iopole, așa cum se poate vedea în această imagine. Da? Deci probabil pregătesc un atac în acea zonă. Mai către nord, în Pokrovsk-Mârnograd, din ceea ce văd eu aici, frontul este destul de înghețat. Rușii totuși au reușit înspre Kostiantinivka, la nord de Stupoci, un avans de aproximativ un sfert de kilometru pătrat, pe care îl vedem în această imagine. Da? Bun, mai departe, din câte văd eu, frontul a fost destul de stabil în toată Ucraina. Văd și Kupiansku că în continuare este cu un front stabil. În zona Harkivului observăm că hărțile n-au suferit modificări și, din câte am observat eu, nici în regiunea Sumă-Kursk. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 11 martie, cu principalele informații. Kremlinul stabilește probabil condiții informaționale pentru a extinde cererile Rusiei către Ucraina și țările NATO, clarificând faptul că cererile sale actuale nu mai sunt suficiente, nu le mai ajung teritoriile la ruși. Forțele ucrainene au efectuat un atac cu rachete de croazieră Storm Shadow împotriva unei fabrici rusești esențiale de producție de microchipuri din orașul Breansk pe 10 martie. Kremlinul a încercat să minimizeze importanța atacului ucrainean asupra fabricii Kremniel și vor tot minimiza ei până vor ajunge la un faliment răsunător. Eforturile Kremlinului de a minimiza și denatura atacul ucrainean asupra fabricii Kremniel
au stârnit însă reacții negative în rândul bloggerilor ultranaționaliști ruși, care nu-i mai cred. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a anunțat că Germania a livrat pe 10 martie un număr nespecificat de rachete de interceptare PAC-3 pentru sistemele de apărare aeriană Patriot. Forțele ucrainene au atacat probabil o uzină chimică din Rusia, iar forțele ruse au lansat 99 de drone împotriva Ucrainei, inclusiv în orașul Kharkiv. La final vă prezint hărțile Institutului cu axa nordică, direcția Sumă, și avem nord-estul graniței, da? Vedem nord-estul graniței și evoluția fronturilor în această zonă, Kharkivul, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk și axa sudică, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!